Primarul comunei Ștefan Vodă a discutat recent într-un interviu acordat pentru Canal Sud despre stadiul proiectelor aflate în derulare la nivelul localității, punând accent pe unul dintre cele mai importante aspecte, racordarea locuințelor la rețeaua de apă și canalizare. Conform edilului, racordarea la canalizare va putea fi realizată doar după finalizarea și recepția lucrărilor, un pas esențial pentru a garanta calitatea și siguranța sistemului. Primarul a subliniat că cetățenii vor trebui să suporte cheltuielile pentru racordarea din propriile fonduri, o decizie care reflectă responsabilitatea individuală în cadrul acestui proiect comunal. După ce se va face recepția, automat vom începe să facem și racordurile la populație. Bine, sunt contracost pe banii lor va fi. La această oră ne chinuim să facem o societate comercială care să răspundă de apă și canal. Unde acolo poți să-ți angajezi instalatorul, să fie un director care să răspundă de primăria Ștefan Vodă, mai exact Consiliul Local, va avea 100% din această societate. În același timp, cetățenii așteaptă cu nerăbdare să poată beneficia de aceste servicii esențiale, rețeaua de apă și canalizare fiind extrem de necesară pentru îmbunătățirea condițiilor de trai din comuna Ștefan Vodă. În contextul actual, finalizarea acestor lucrări și accesul efectiv la rețelele de utilități reprezintă un pas major către modernizarea localității și creșterea calității vieții locuitorilor. După ani și ani de zile, mai ales problema apei primordial. Nu ai apă potabilă în localitate. Ai o rețea vechită de apă, unde presiunea apei este în cădere, sunt bazine care nu au fost decolmatate niciodată. S-a colmatat toată rețeaua din fiul de 90, a ajuns la un fi de 60. Apa conține fier și mangan. Dacă nu a fost tratată, acest fier și mangan a făcut depuneri și din această cauză e mâlul acesta care este în, s-a pus pe toată rețeaua de apă. Presiunea este foarte scăzută, mai ales perioada când mai și udă oamenii în curte din cauza secetei, că mai au o roșie și automat doar cei care sunt pe lângă aceste bazine au un pic de presiune, în celălalt capăt al satului doar pic. Și normal că oamenii sunt nerăbdători să aibă apă potabilă la rețeaua de apă și după atâția ani de zile de neavând nimic, cu toții așteaptă o zi pe alta, zilnic primind telefoane, nu dați drumul, s-au dat drumul pe 3 străzi la rețeaua nouă de apă, dar nu este dată deja prin stația de tratare, este doar direct din pompă, ce se pompează din pompă, atât. Și o perioadă scurtă. Dar începând de luni au venit și constructorul care, de unde s-a achiziționat stația de tratare a apei, deja montează la toate utilajele care sunt în stație. Sperăm că săptămâna viitoare, spre sfârșitul ei sau undeva până de Sfânta Maria, să dăm drumul la rețeaua de apă. Urmând să o contorizăm, urmează doar să monteze contoarele, perioada de 2-3 săptămâni, unde vor beneficia de apă fără să plătească. Proiectele în derulare la Ștefan Vodă arată angajamentul autorităților locale de a îmbunătăți infrastructura și de a oferi servicii moderne cetățenilor, contribuind astfel la dezvoltarea sustenabilă a comunei.